Bună ziua! Astăzi voi prezenta moneda de 20 pence Elisabeta II, al doilea portret, emitent Regatul Unit, pe timpul reginei Elisabeta II. Monedă de circulație standard între anii 1982-1984, compoziție cupru-nichel, greutate 5 grame, diametru 21,4 mm, grosimea 1,7 mm, formă heptagon, orientarea liniere monedă sus-sus. Pe avers este al doilea portret încoronat al reginei Elisabeta II cu orientare spre dreapta, purtând tiara fetelor Marii Britanii și Irlandei. De jur împrejur, scrisul Elisabeta II, prin harul lui Dumnezeu, regina apărătoare a credinței. Pe verso este un trandafir Tudor, încoronat, împărțind data, denumirea și scrisul 20 de penny și literele WG, adică William Gardner, inițialele gravorului monedei. Marginea este simplă. Moneda este din anul 1982, emisă într-un număr de 740.815 bucăți, cu o valoare nominală de 1,30 de dolari. Acest tip de monedă se găsește la vânzare cu valori cuprinse între 5 și 500 de dolari. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă rog să dați like și subscribe. O zi bună!